15 ani în urmă, fiind antreprenor, eram în retail, deci în tehnic, magazine și vânzând compania care am construit-o împreună cu echipa 7 ani, ne gândeam în ce direcție să ne pornim, ce să facem. Erau câteva direcții și am ales Horeca. Și acum, uitându-mă 15 ani în retrospectivă, cred că am luat o decizie corectă. De ce? Deoarece, într-adevăr, cum a spus Olga, e o industrie unde nu te plictisești. Aici mereu sunt provocări, aici lucru mult cu oamenii, aici sunt o sumedenie de afaceri în afacere și, după părerea mea, asta e una dintre industriile cu cel mai mare potențial. Noi colaborăm activ cu Asociația Restaurantelor din România, HORA, și în acest an Horeca are 5% din PIB-ul României și cu o prognoză în următorii 3 ani să aibă 10% din produsul intern brut. Noi cred că suntem în urmă cu 3-5 ani, în urma României, dar nu știu dacă este o statistică acum fermă câte procente are Horeca din PIB-ul Republicii Moldova, dar sunt încrezut că în 5-7 ani vom ajunge și noi 10, mai ales având potențialul turistic enorm a țării. Eu vreau să-i mulțumesc în primul rând Olgăi, pentru că ea a făcut tot lucru și tuturor partenerilor noștri, începând de la Moldexpo, partenerilor cu care colaborăm, furnizorilor noștri, cred că organelor de stat cu care noi avem un dialog foarte deschis și în ultimul timp am hotărât o sumedenie de întrebări care ne deranjau și mai colaborăm pentru cele mai grele, care sunt sigur că le vom hotărâ, și restauratorilor care ne susțin, care sunt în asociație, care au venit astăzi, care vor veni, așa e traficul în Chișinău, se mai rețin. Eu sunt foarte bucuros, astăzi e o zi mare pentru mine, deoarece asta a fost un dream, să organizăm prima conferința Horeca, în care noi să avem discuții deschise, să discutăm atât noi între noi, cât noi cu reprezentanții organelor din stat, cu furnizorii noștri, să vedem ce greutăți avem, că eu sunt ferm convins că totul putem hotărâ și putem evolua doar împreună. Dacă ne unim, dacă suntem deschiși, dacă discutăm deschis toate întrebările, toate durerile noastre, să ne uităm împreună în viitor, împreună suntem tari. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule președinte. Într-adevăr, unde sunt mulți, puterea crește și împreună putem să mișcăm lucrurile. De asemenea, stimați reprezentanți ai industriei Horeca și stimați participanții acestui eveniment, în calitate de partener cu o vastă experiență în furnizarea celor mai atractive produse pentru industria turismului, este, bineînțeles, USAID Moldova, ce a demonstrat un angajament puternic față de dezvoltarea economică și durabilă a Republicii Moldova. Fiind un partener strategic al industriei ospitalității, dar și al sectorului turistic de la noi din țară, în acest context o să-l invit alături de mine cu un cuvânt de salut pe domnul William Trick, director al Departamentului Creștere Economică din cadrul USAID Moldova. Stimate domnule Trick, bună ziua! Bună dimineața! That's loud. Bună dimineața! Sorry, my remarks will be in English, but I do have help. Bună dimineața! Deci discursul meu va fi în limba engleză, dar vom avea ajutor cu traducerea. Distinguished guests, I'm delighted to be at the first edition of the Horeca Conference. Moldova has the potential to become a resilient and sustainable tourism destination. Dragi oaspeți, sunt extrem de bucuros să fiu aici la prima ediție a conferinței Horeca. Moldova, într-adevăr, are potențialul de a deveni o destinație turistică rezilientă și durabilă. Moldova's gastronomy, comprised of traditional food with local ingredients and exceptional wines, I stress exceptional wines, makes Moldova loved by foreigners like me.
Gastronomia Republicii Moldova, care include mâncare tradițională cu ingrediente locale și vinuri excepționale, subliniez vinuri excepționale, face Moldova un loc iubit de străinii, așa ca mine care vin în această țară. USAID has long focused on fostering resilience and sustainability in the tourism sector through our Rural Competitiveness and Resiliency activity, which provides grants and technical assistance to Moldova's tourism and hospitality sector, including Horeca, to help it navigate and thrive amid regional challenges and uncertainties. USAID deja de mai mult timp se concentrează pe promovarea rezilienței și sustenabilității în sectorul turismului prin intermediul proiectului nostru de competitivitate și reziliență rurală, care oferă granturi și asistență tehnică sectorului turismului din Moldova și sectorului ospitalității, inclusiv Horeca, pentru a ajuta aceste ramuri să navigheze și să prospere chiar în cadrul acestor provocări regionale și perioadei pline de incertitudini. Moldova's tourism sector has notable strengths, such as its recognition as the #2 recommended wine tourism destination by Bounce.com's 2023 Wine Lovers Index. Sectorul turismului din Moldova are puncte forte remarcabile, așa cum este, de exemplu, aprecierea ca destinația numărul 2, cea mai recomandată pentru turism vitivinicol, de către indicele Wine Lovers 2023 a platformei Bounce.com. Results from the last tourist exit survey revealed tourists' most memorable experiences from their visits to Moldova were the country's gastronomy, wine, and the hospitality of the people. Gastronomy plays a crucial role in enhancing the attractiveness of Moldova as a tourist destination. Rezultatele ultimului sondaj privind turismul a demonstrat că cele mai memorabile experiențe pentru turiștii care vizitează Republica Moldova sunt legate de gastronomia țării, vin, dar și ospitalitatea oamenilor de aici. Gastronomia are un rol esențial în a îmbunătăți atractivitatea Republicii Moldova în calitate de destinație turistică. The first edition of the Horeca Conference, Hospitality Next Level, aims to provide a platform for learning, sharing best practices, and exploring opportunities for the growth and development of Moldova's Horeca sector. Prima ediție a conferinței Horeca Hospitality Next Level are obiectivul de a oferi o platformă pentru învățare, schimbul de experiențe, de cele mai bune practici și explorarea oportunităților pentru creșterea și dezvoltarea sectorului Horeca din Republica Moldova. I hope that you all will have fruitful discussions that will help you grow and thrive. Și sper că veți avea discuții productive care vă vor ajuta să creșteți și să prosperați. Thank you very much. Vă mulțumesc! Mulțumim, stimate domnule Trig. Mulțumim pentru tot suportul care îl oferă organizația USAID Moldova pentru dezvoltarea industriei ospitalității, dar și pentru dezvoltarea industriei turismului, inclusiv industriei vitivinicole de la noi din țară. Această conferință, stimați participanți, este concepută pentru a oferi într-adevăr un cadru de dialog și schimb de idei, moderat de experți din industrie, care ne vor ghida prin 4 paneluri de discuții intrigante. Vom explora politicile de dezvoltare și promovare sectorului Horeca din perspectiva statului. Vom descoperi cele mai recente tendințe și oportunități la nivel național, dar și internațional. Și, bineînțeles, vom afla care sunt acele cerințe ce trebuie să fie adaptate conform acelor standarde europene la care trebuie să ne ajustăm. Însă, înainte de a procede la discuții, țin să menționez că acest eveniment este organizat cu suportul următorilor parteneri: Centrul Internațional de Expoziții Moldexpo, partenerului strategic USAID Moldova, partenerilor de conținut Agenție de Research X-Plan Moldova, Hospitality Culture Institute România, Antrim, partenerilor media TVR Moldova, VIP Magazin, partenerilor ce ne vor oferi momente de relaxare,
Tucano Coffee și compania Rădăcini și, bineînțeles, altor parteneri care au crezut în realizarea acestui eveniment și ne-au oferit suportul lor. Este compania Evotec, Gusto Italiano, FS Moldova, Metro, Victoria Bank, Bucovina, Timbark. Mulțumim tuturor pentru tot suportul. Stimați participanți, pe scena acestui prim panel de discuții intitulat Dezvoltarea industriei Horeca în pas cu timpurile, o avem în calitate de oaspete, dar și moderatoare, pe doamna Diana Lazar, un prieten, aș putea spune, dar și un partener puternic care a contribuit la dezvoltarea sectorului turistic, în special sectorului vitivinicol de la noi din țară, inclusiv industriei ospitalității mai nou. De aceea îi mulțumim și o invităm alături de noi, aici, în aplauzele dumneavoastră. Alături de doamna Deana o să invit și reprezentanții autorităților, domnul Viorel Garaz, secretar de stat din cadrul Ministerului Dezvoltării Economice și Digitalizării. Bună dimineața! Doamna Cristina Ixar, secretar de stat din cadrul Ministerului Finanțelor. Bună dimineața, stimată doamnă! Domnul Andrei Chistol, secretar de stat din cadrul Ministerului Culturii. Bună dimineața! Și domnul Afanasie Tarlev, director general adjunct al Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor. Mulțumim tuturor pentru prezență. Mulțumesc, vă mulțumesc și vă felicit pentru această primă ediție. Prima ediție setează tonul și standardul a fost destul de înalt, de aceea întreaga echipă toate succesele înainte. Acest prim panel, așa cum Olga menționa, vine să seteze un cadru, un ecosistem care ar trebui să fie favorabil pentru dezvoltarea industriei ospitalității, inclusiv a segmentului Horeca. Ascultam cu mare optimism ceea ce spunea Ruslan în debutul acestui eveniment și mi-aduceam aminte de o statistică care demonstrează de fapt că atunci când turiștii străini vin într-o țară, într-o destinație, un sfert din ceea ce vin ei să cheltuie merge pentru mâncare, pentru băuturi, pentru experiențe gastronomice. Acest buget trebuie valorificat și trebuie crescut, pentru că, așa cum spunea Ruslan, în Republica Moldova avem doar aproximativ 1% din forța de muncă activ implicată în economia națională care face parte din segmentul Horeca. Dacă ar fi să comparăm cu România, acolo vorbim despre cel puțin 4%. În același timp, sub aspectul turismului receptor, tot ce înseamnă experiență gastronomică, tot ce înseamnă savurarea produselor locale, desigur că acestea depind de performanța acestei industrii. Și pe final, un alt considerent de reflexie este faptul că industria Horeca este un puternic angajator al tinerilor. Deci tinerii deseori își fac intrarea în carieră printr-un job în segmentul Horeca și nu doar, ulterior decid să-și deschidă o afacere sau să continue în acest segment. Majoritatea companiilor fiind micro și mici, acestea, pentru a fi reziliente, necesită să beneficieze, desigur, pe de o parte, de acest ecosistem favorabil, unde intervine statul, dar pentru a fi acest ecosistem adaptat necesităților sectorului privat, desigur, este nevoie să avem o asemenea platformă de dialog public-privat. Și aici, pentru că vorbim de un segment economic destul de viabil, l-am văzut rezilient, chiar și fără acel pachet mare de suport cum l-au avut colegii noștri din Uniunea Europeană în timpul COVID, l-am văzut totuși rezilient și acesta a rămas, s-a reinventat oarecum. Care sunt perspectivele de viitor? Unde plasăm segmentul Horeca și industria ospitalității din perspectiva politicilor de antreprenoriat și de dezvoltare a unei economii axate pe valoare adăugată înaltă și cum răspundem unei provocări destul de esențiale pentru Horeca, pentru că acest segment este puternic ancorat în mai multe sectoare, da? Acel al ospitalității, acel al domeniului de comerț interior și vorbim și despre partea de export de servicii sub aspectul turismului. Aici o să-l invit să rezolve această complicată formulă domnul Viorel Garaz, secretar de stat la Ministerul Dezvoltării Economiei și Digitalizării.
Bună ziua și bine v-am găsit. Vă mulțumesc frumos pentru invitație și chiar mă bucur că am ocazia să-i revăd pe mulți cei cu care, cred că mai mult de 10 ani, am lucrat în domeniul vitivinicol și așa mai în glumă, mai în serios, aș vrea să fac o mică remarcă. Deci exact cum menționați și domnul Cojocaru, probabil discursul meu va devia mult de la ceea ce mi-am planificat. Dar un mic detaliu. Noi vorbim și despre perspective, probabil acum vreo 12-13 ani, când cu doamna Lazar încercam noi cumva să dăm un suflu nou industriei vitivinicole, care se pomenise cu un eventual embargo din partea Federației Ruse. Deci, mă credeți că la acea etapă poate exista în țară, 2-3 restaurante în țară care ofereau vin la pahar. O asemenea performanță era inimaginabilă acum 10 ani. De asta eu vă spun așa cu certitudine că atunci când am venit la Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării, eu cunosc foarte bine tot ce se întâmplă într-o bucătărie. Pe de altă parte vreau să vă mai zic că m-am pomenit într-un mediu în care o echipă de oameni reglementa ceva despre care habar nu avea. Și asta se întâmpla nu doar la ministerul nostru, asta se întâmpla, sper că deja nu, și în mai multe alte ministere. Atunci când persoane care și-au dedicat cariera pentru administrația publică, deci ei nu au avut posibilitatea să meargă să vadă cum la propriu lucrează un restaurant, cum lucrează un hotel, dar ei creează regulile de lucru în acest mediu. Deci eu vreau să vă bucur că lucrurile s-au schimbat considerabil. Folosindu-mă de ocazie, aș vrea să invit asociația, poate nu neapărat întreaga asociație, dar reprezentanți, să vă găsiți câteva voci mai puternice, mai dinamice cumva, așa, un pic mai deschiși, care să discute cu autoritățile centrale în vederea simplificării, cel puțin. Deci eu discutam acum până la începutul evenimentului cu doamna Lazar și a menționat că e important să nu ne încurce. Deci este foarte important. Deci există două momente pe care noi le conștientizăm. Deci în primul rând noi nu putem oferi acele beneficii despre care a menționat doamna Lazar acum câteva clipe de care au beneficiat, pe care le-au avut antreprenorii din același mediu din țările Comunității Europene, deci suntem limitați în resurse, dar pe de altă parte noi conștientizăm că noi trebuie să oferim agenți recunoști cel puțin să nu încurcăm. Deci exact pe asta noi ne-am focusat în ultimii ani, în ultimul an și, da? Vorbim despre echipa nouă a Ministerului Dezvoltării Economice și Digitalizării. Asta pentru că noi am elaborat cel puțin 7, deci 5 au trecut deja prin Parlament, am elaborat cel puțin 7 pachete, așa numitele de dereglementare. Deci autoritățile ce fac? Reglementează o anumită activitate, iar noi am venit cu propunere de dereglementare. Ceea ce presupune eliminarea anumitor restricții, clarificarea anumitor lucruri care erau interpretabile. Deci eu să vă zic, eu cunosc foarte bine ceea ce se întâmplă într-o bucătărie și pot să vă dau câteva exemple pe care noi sperăm cumva că le-am înlăturat. Deci una ar fi cu, este o problemă mare așa care avem noi, lipsa forței de muncă. Da? Deci de cele mai multe ori noi angajăm tineri care fie că sunt studenți, fie că nu mai au absolvit, sau sunt și cei care nici nu au mers la facultate, dar au preferat să se angajeze. Deci noi avem o problemă cu cei care vor să lucreze în vacanță sau cei care vor să lucreze un anumit număr de ore. Deci noi eram limitați. Deci tu nu poți să-l angajezi pe dânsul de acel student mai mult de X ore. Mai ales dacă era student străin, deci nu ai voie să-l angajezi mai mult de X ore pe an. De ce? Pentru că el pierde din studii. Serios? Deci cum noi putem aprecia dacă asta este decizia lui? Deci este viața omului și el decide. Mie mi-este mai util să merg la facultate sau
eu mă duc să învăț sau mă duc să lucrez. Deci asta, în primul rând, este decizia lor. Deci noi nici într-un fel nu intenționăm să periclităm. Vă zic, discuții similare la asemenea subiect noi le-am avut inclusiv cu conducerea instituțiilor de învățământ. Eu de ce vă încurajez să veniți cu propuneri, cu idei, cu solicitări din partea asociației, pentru că aceste subiecte sunt ulterior discutate cu autoritățile. Deci noi cumva mediem sau intermediem discuțiile între o asociație și o autoritate, de exemplu. Da? Și în final ajungem la o înțelegere. Și această înțelegere este reflectată într-o modificare de lege. Deci noi în final am făcut în felul următor. Deci noi am scos limitele astea de ore pe care trebuie să lucreze studenții din țară, indiferent că sunt ai noștri sau sunt cei veniți. Mai este un detaliu care îi respingea practic sau îi făcea pe angajator să respingă pe cei care încă nu au atins majoratul. Deci noi putem angaja de la 16 ani, el poate lucra inclusiv la cules, poate fi ospătar, poate fi ghid, deci el poate spăla, poate face mai multe lucruri. Dar noi eram cumva nemotivați să-i angajăm pentru că era o clauză, aparent mică, da? Așa, neesențială, că uite, el nu are perioadă de probă. Deci, în momentul în care eu îl angajez pe cineva, deci eu mă asum anumită responsabilitate, dar am și anumite cereri din partea lui. Pentru că el, pardon de expresie, dacă este un gură cască, eu nu pot să mă angajez 2 ani să-l târâi după mine, pentru că așa spune legea. Deci eu, decât văd un potențial muncitor, dar el are 17 ani, eu înțeleg că un an de zile este exclusiv pe riscul meu. Deci noi această perioadă de probă am eliminat-o. Vă zic că eu am un șir întreg de detalii de acestea pe care noi le cunoaștem. Le cunoaștem pentru că, vă zic, în echipa mai nouă a Ministerului sunt inclusiv foști colegi de-ai dumneavoastră. Și noi vorbim în aceeași limbă. De asta, repet, vă încurajez să veniți cu propuneri, cu inițiative, cu întâlniri, inclusiv, dacă este posibil, să trimitem la întreprinderile noastre, deci nu la degustări gratuite, dar să vadă cum se lucrează în întreprinderile noastre persoanele care vă reglementează activitatea. Pentru că este important să guști, să pui mâna, să înțelegi cum se mișcă lucrurile într-o anumită afacere, astfel ca tu să o stimulezi să meargă mai bine. Deci vorbim pe domeniul pieței muncii, noi am lucrat mult și se lucrează mult, există și voințe, dar există și anumite înțelegeri a seriozității problemei și noi cumva tratăm cu foarte multă atenție liberalizarea pieței muncii. Deci cu siguranță mulți probabil și dintre cei prezenți și-ar fi dorit, uite, hai eu să-mi aduc 50 de, nu știu, indieni sau ceva acolo și noi o să lucrăm mai simplu, mai bine. Nu neapărat este așa. Deci există riscuri pe care noi, din punctul nostru de vedere, nu neapărat le înțelegem și nu neapărat le vedem. În asemenea situații, noi invităm colegii de la Ministerul de Interne, de exemplu, da? Și ei nouă ne evidențiază anumite probleme sau anumite riscuri despre care noi nu am cunoscut. Totodată vorbim și despre spunem, salariile minime care trebuie să oferite sau condițiile de muncă minime care trebuie să oferite acestor străini. Deci sunt o mulțime de subtilități pentru că statul are câteva instrumente care țin de străini aparte. Deci astăzi oricare dintre voi ar putea să angajeze, nu știu, un indus, un chinez, unul din Bangladesh, de unde doriți, un kazah, un ce mai fie el. Deci nu contează, îl puteți angaja. Există câteva, spunem așa, nici nu tare mult, 2 elemente care îi stimulează pe ei să vină sau să nu vină, sau pe angajator să angajeze sau să nu angajează. Și asta ține de modul de obținere a permisului de ședere cu drept de muncă și nivelul de salarizare. Deci acestea sunt 2 elemente care stimulează sau descurajează angajarea străinilor. Deci noi încercăm așa foarte atent cumva să manipulăm aceste 2 elemente ca în primul rând autoritățile noastre să deprindă să lucreze cu străinii și în al doilea rând noi să nu demotivăm angajarea
forței de muncă disponibile din Republica Moldova. Deci noi am făcut multe calcule, multe cercetări. Deci noi în țară avem încă plus minus 80-90 de mii de oameni care mai pot fi angajați. Deci asta nu înseamnă că toți ar lucra acum în inginerie sau în medicină sau undeva, dar ei pot fi angajați în careva. Evident că noi nu o să așteptăm până o să fie angajat ultimul, după care o să duce pe străini. Dar noi trebuie să stimulăm și pe ei să meargă la muncă. După care trebuie să vedem, dar cu ce salariu noi pe dânsii angajăm. Da? Pentru că este și alt moment. Deci eu, de fapt, la minister sunt responsabil în mare parte de atragerea investițiilor și discut cu companiile mari care au sute și mii de angajați și cele mai multe ori noi dezbatem aceste probleme cu ei, dar și ne spun, uite, noi racolăm sau dimineața transportăm angajații la 80-90 de kilometri. Ok, dar de ce? Da, pentru că, uite, aici în zonă noi nu mai putem găsi și când faci un calcul, deci tu faci un drum de 80-90 de kilometri cu autocarul într-o direcție, asta înseamnă cel puțin vreo 2 ore. Mai ales că te oprești, te strângi de pe localități și tot așa. După care el lucrează 8 ore și încă 2 ore el pleacă până acasă. Deci asta înseamnă că sau el în regiunea lui, în raza asta de 90, el nu mai are alt loc de muncă, dacă el vine să lucreze la o fabrică, nu știu, din Bălți, de exemplu, da? Și el e gata să piardă încă suplimentar 4 ore pe drum și 8 ore de muncă pentru un salariu, atenție, de vreo 6.000-7.000 de lei. Deci acest nivel de salarizare este mult prea mic pentru un nivel de trai decent în Republica Moldova, care se află în centrul Europei. De asta noi nu o să avem niciodată, spunem așa, forță de muncă suficientă atâta timp cât noi nu plătim oamenii la justă valoare. Un salariu de 6.000 de lei acum nu mai este suficient pentru a-ți satisface necesitățile elementare de trai și atunci când tu te plângi că cheltui, nu știu câte acolo, sute de mii de euro pe an pentru transport, deci mi pare că undeva ar trebui de regândit și formula de salarizare. Sau pe anumite momente, deci asta nu este un secret și niciodată n-am tratat-o asta cumva ca nemulțumire, dar anumite domenii sau anumite moduri sau anumite afaceri cumva își pierd din, nu știu, mi-a scăpat, din cumva s-au epuizat, nu știu cum să mă zic. Deci Republica Moldova nu mai este o furnizare de forță de muncă multă și ieftină. Deci afacerile care s-au bazat pe aceste principii deja cumva s-au comutat în alte țări. De asta noi încercăm să stimulăm investițiile în domenii care necesită forță de muncă mai calificată, cu un alt nivel de educație și cu altă valoare adăugată. De asta zic, subiectul forței de muncă este tratat cu multă atenție și dacă aveți câteva propuneri, să știți că noi suntem gata să le discutăm. Deci noi știm ce înseamnă inclusiv noțiunea de controale. Deci noi foarte mult am lucrat și am discutat cu colegii noștri și de la Ministerul Finanțelor, și de la ANSA, și de la Inspecția Ministerul Muncii. Și, deci, practic, toate instituțiile care au instituții de control, ministerele care au instituții de control, faptul că controlele nu mai au acel caracter punitiv, dar de multe ori, chiar dacă a fost identificată o eroare care nu a fost făcută cu rea voință, deci controlele au mai mult un caracter consultativ de audit, cum ar fi în cazul controlelor Ministerelor Finanțelor. Deci eu sper că voi puteți deja spune despre o relaxare a tot ce înseamnă controle, atât din partea Ministerului Muncii, Ministerul Finanțelor, cât și ANSA. Totodată mai este un alt moment, toate autoritățile statului, tot ce înseamnă stat, se alimentează din contribuțiile pe care le fac agenții economici și trebuie să înțelegem un lucru, trebuie să fim conștienți toți de faptul că în momentul în care statul vine cu o relaxare, cu o simplificare a unor procese, deci asta în mod automat trebuie să vină și cu un răspuns adecvat din partea
mediului de afaceri. Pentru că dacă noi spunem că, uite, hai noi simplificăm controalele, noi vă dăm voie să, nu știu acolo, 3 ani de la deschidere, noi nu o să vă verificăm practic deloc, o să venim doar așa să facem cunoștință și să vă facem câteva mici îndrumări, asta nu înseamnă că trebuie de făcut evaziune fiscală. Sau asta nu înseamnă că tu 2-3 ani poți angaja oameni neoficial sau nu poți respecta condițiile sanitare în instituția ta. Da? De asta noi, cu regret, constatăm și aceste, nu știu cum zic, n-aș vrea să folosesc termenul abuzuri, dar cumva neînțelegere până la final la mesajul. Deci noi încercăm să dezvoltăm, iată mi-a venit în cap tot în domeniul în care am activat anterior, programul care l-am avut noi cu Wine Friendly Restaurant. Deci era, vă zic, la propriu, deci nu de mult. Acum 10 ani în țară noi nu putem găsi restaurante în care să oferă vin la pahar și mai ales încă din pahare corecte. Și atunci cu suportul LSD noi am făcut un program prin care am ales 5 mari, sau spunem așa, 5 restaurante din oraș pe care le-am instruit chelnerii sau ospătarii cum să deschidă o sticlă cu vin, cum să o asorteze cu un fel de mâncare, cum să toarnă în pahar, ce fel de pahare să ofere. Culmea este că pentru a instrui acești ospătari au venit specialiști din Franța, iar la instruire n-au venit ospătari. Și asta, când i-am întrebat ulterior pe proprietarii afacerilor, de ce n-au venit angajații tăi la instruire? Erau ocupați acolo. Deci cu ce puteau să fie mai ocupați decât cu ceva care îți schimbă ție formatul business-ului? De asta, în domeniul dumneavoastră, eu aș prefera ca noi să avem câțiva lideri de piață, sau formatori de opinie, care spărgători de gheață, nu știu cum să numim altfel, care să-i tragă din urmă, care să le creeze foaie de parcurs celorlalți care vor dori să alinieze la un anumit nivel de calitate și de rentabilitate, de ce nu? De asta repet că noi în cadrul Ministerului și în generea Guvernului deci avem o mare deschidere pentru comunicarea cu mediul de afaceri. Noi am convins Ministerul de Interne că nu are nevoie să facă nu știu ce acolo. Am convins Ministerul Apărării că nu are nevoie de alte activități care... Deci activitatea voastră curentă era legată și de Ministerul Apărării și de tot felul de alte instituții care nici prin cap nu-ți trecea că uite eu acolo și trebuie să raportez sau să fac ceva. Deci au fost simplificate considerabil procedură de raportare. Pentru că noi înțelegem că atunci când cineva se lansează într-o afacere, în mod special în faza incipientă. Deci el e dedicat, el știe cum să face un vin, sau el știe cum să face o cafea, sau cum să coace o pâine. Asta nu înseamnă că el neapărat are în spate și o experiență bogată în ceea ce înseamnă fiscalitate, îndeplinirea rapoartelor și multe alte procese în relație cu autoritățile publice. De asta noi venim în ajutorul mediului de afaceri, prin aceste simplificări, prin aceste consultări. Dacă ceva încă ne-a scăpat, repet, noi suntem deschiși pentru această comunicare. Și da, cum menționase și prietenul nostru de la USAID, industria viniculă este o locomotivă, mă cheamă motor, dar chiar este o locomotivă întreagă tot ce înseamnă Horeca în Republica Moldova și țin să cred că noi am putea avea mult mai multe beneficii. Evident că poate nu este cea mai bună perioadă, țin cont de războiul de la hotare, dar eu mă bucur că aeroportul nostru deja este neîncăpător, deci eu chiar ieri am stat vreo jumătate de oră în autocar până când am putut ieși din autocar ca să trecem controlul de pașapoarte. Evident că astăzi încă vorbim despre o bună parte din ucraineni care trec prin Republica Moldova, dar noi ținem minte și vremurile când aeroportul era neîncăpător și datorită turiștilor care veneau să ne viziteze Ziua Națională a Vinului. Iată, mâine probabil toți o să mergeți la vernisajul vinului. Deci sunt evenimente și noi am putea face mult mai multe evenimente care să aducă străini în Republica Moldova. Noi suntem o țară mult prea mică pentru a ne mulțumi cu piața locală, dar în același timp avem un potențial enorm și noi trebuie să ne păstrăm autenticitatea, atât din punct de vedere și culinar, și a vinurilor, și altor elemente care fac pe străini să vină să descopere Republica Moldova. Asta o să ne ajute să atragem și noi investiții în alte domenii. Deci eu am rămas plăcut impresionat de faptul că, deci eu vă zic, din domeniul meu care ține mai mult de industrie și de investiții, fabrici, deci noi avem în Republica Moldova un producător care deja
face a doua generație de mașini de spălat și de uscat pentru Horeca. Produse în Republica Moldova, 100% sunt exportate, calitate foarte înaltă a produsului finit, cu multiple certificări și multiple comenzi mari, deja repetate de la reprezentanții Horeca, hotele în mare parte și restaurante din afară. Eu aș vrea ca voi să cunoașteți pe cei care sunt din Republica Moldova și produc ceva care ar putea să vă prindă bine. Deci eu, de fiecare dată, deci este nu știu, că e un neajuns al meu cumva, dar eu înțeleg că este vorba de, probabil, de sponsorizare. Dar pe mine, de fiecare dată, undeva mă zgârie la suflet și am menționat faptul că mă bucur că noi avem pahare de vin din care avem de băut apă, dar mă deranjează faptul că noi, în continuare, pe masă punem produse de import. Deci, fix așa cum voi ați dori ca la voi să vină câți mai mulți oameni, deci fix așa oricare din producătorii deci în sala asta, acum câteva luni, a fost expoziția Fabricată Moldova, deci sunt 1001 de oameni dedicați în diferite domenii. Unul crește careva fructe, legume, altul face pâine, altul face covrige, altul nu mai știu ce face. Deci toți ei au nevoie de piață. Și atunci când aveți de ales între un produs de import și unul local, deci să nu vă fie cumva, nu ezitați să alegeți unul local, pentru că asta inclusiv pe voi va face mai puternic. În final, voi să beneficiați poate de o subvenție, de un ajutor, de nu știu, inclusiv de un profesor mai bun, datorită faptului că voi ați ales un produs local. Deci eu mă bucur că am cunoscut acum vreo 2 ani un producător de apă îmbuteliată în sticlă și mai tare mă bucur de faptul că acum vreo 2 luni am descoperit că noi avem deja 2 producători de apă îmbuteliată în sticlă. De asta eu înțeleg că este mult mai sănătos, este mult mai ecologic să consumăm în mod special butelii reciclabile, dar hai să fim sinceri, sticla asta o să moară aici în Republica Moldova. Și noi trebuie să stimulăm ca agenții economici din Republica Moldova să înlocuiască cele produse pe care le folosesc de import. Evident că nu o să le putem înlocui pe toate. Dar vă mai spun încă o situație din viață, da, care am avut-o acum vreo 6-7 ani, probabil, când am ajuns să lucrez la întreprinderi de sat Melește Mici și ne invitase tot așa la un eveniment, la Ziua Agricultorului. Era președintele raionului, deputați, nu mai știu cine acolo, și o sală era plină de producători agricoli din raionul Eloveni. Și la un moment dat au început să plângă toți, că la noi frigiderele sunt pline cu struguri, că la noi frigiderele sunt pline cu mere, că avem atâtea prune, că noi avem așa calitate, că noi avem, uite, suntem atât de harnici și atât de frumoși și deștepți. Și la un moment dat mi s-a oferit cuvântul să-i salut, să-i felicit și după felicitare am spus că, uite, sunteți foarte bravă și curajoși, dar am mari dubii că toate bananele și mandarinele care ne-am întâlnit la poartă erau produse din raionul Eloveni. Deci să nu trăim cu iluzia că dacă astăzi am vândut mai mult un produs de import, deci mâine neapărat o să avem profit mai mare. Deci eu vă îndemn și este mesajul cu care noi de la Minister mergem la toate evenimentele, să stimulați producătorii locali. Să-i încurajați, deci fix așa s-a întâmplat cu industria vitivinicolă. Deci producătorii mici de vinuri care făceau vin artizanal acasă au devenit producători autorizați pentru că au început să-și îmbuteleze vinurile, tot apropo cu ajutorul USAID-ului, care ulterior și-au deschis crame cu care acum dumneavoastră vă mândriți și atunci când mergeți peste hotare la prieteni sau doriți să faceți un cadou de sărbătoare, deci luați vinul acestui producător, neștiind că acum câțiva ani în urmă el era un micuț și nimeni nu se uita la el și toți se închinau la 2 branduri care erau cele mai cunoscute în țară. Deci, prin stimularea acestor mici producători, că aveți un restaurant, 2, încercați, poate, nu știu, că o să vă coste un pic mai mult, deci încercați să stimulați producătorii locali și eu sunt sigur că cu toții, în 10 ani, în acest loc, pe lângă faptul că o să avem un centru expozițional mai frumos, o să avem și mai mulți agenți economici prosperi în țară. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule Garaz. Într-adevăr, ați făcut un survol din acesta comprehensiv pe tot ce înseamnă ecosistem.
și ați punctat câteva priorități atât pe partea de autorități publice cât și probabil ar putea deveni niște obiective și pentru mediul Horeca, pentru mediul privat, iar politicile fiscale foarte des devin acele stimulente ca să îi convingă pe antreprenori să treacă dintr-o stare în alta, să înceapă, de exemplu, cum ați spus, să cumpere mai mult produs autohton, să angajeze mai mulți tineri sau dintr-o anumită categorie. Am văzut, din nou, la insistența și prin parteneriatul Asociației Măr cu Antrim, chiar până la pandemie a venit această relaxare, inclusiv pe partea de TVA, inspirată oarecum de practicile europene. Ne-am bucurat foarte mult că autoritățile au continuat să mențină această politică oarecum și în perioada post-pandemică, care este o perioadă de revenire și încă nu putem spune că ne-am revenit complet din șocurile produse de pandemie și acum de războiul din Ucraina. De aceea studiam zilele trecute un raport al FMI cu privire la impactul acestor politici și acel raport era oarecum pesimist sub aspectul trecerii din zona gri în zona albă a unor elemente de business, cum ar fi, de exemplu, angajările. Iar un raport în Uniunea Europeană, către care noi tindem strategic, demonstrează că anume în segmentul Horeca este cea mai mare pondere oarecum a angajărilor neoficiale, ponderea în Uniunea Europeană acestora fiind de 14%. Pe când media pe statele europene este de 5%. Iată, acestea sunt unele din, să zic, și partea caldă și partea rece atunci când vorbim de politici și intervenții pe zona fiscală. Cu siguranță ar putea să ne spună mai multe doamna Cristina Exar, secretar de stat de la Ministerul Finanțelor al Republicii Moldova și, așa cum este corect într-o politică fiscală, previzibilitatea este cheie, mai ales pentru antreprenori. De aceea, doamna Exar, vă rugăm să facem lumină pe ceea ce este curent, dar și ce ne putem aștepta și care ar fi opțiunile pentru viitor. Domnilor și doamnelor, reprezentanții mediului de afaceri, inclusiv membrii asociației, vin cu un mesaj de salut din partea Ministerului Finanțelor, un mesaj călduros. Vă mulțumim frumos pentru invitație și pentru această oportunitate de a fi la primul eveniment, așa am înțeles, la primul eveniment organizat pe segmentul Horeca și este unul binevenit. Sper mult că informația care o aduc astăzi va aduce mai multă claritate cum privim noi lucrurile din birourile Ministerului Finanțelor. Și exact cum a spus domnul secretar, ar fi bine să ieșim mai mult în teritoriu, să percepem lucrurile cum au loc de fapt și prin ce provocări treceți, ca să înțelegem ce instrumente strategice, instrumente fiscale poate fi utilizate în raport cu activitatea dumneavoastră. Înțelegem foarte bine că segmentul Horeca este o componentă, un element de importanță majoră pentru economie, pentru dezvoltare și nu numai atât, contribuie enorm la dezvoltarea culturii țării noastre și sociale în general, respectiv ne focusăm și noi ca stat să încurajăm acest segment. Vreau pentru început, ca să înțelegeți cum privim noi lucrurile prin prisma datelor furnizate de către Serviciul Fiscal de Stat. Datele furnizate sunt prezentate de către voi contribuabili prin declarațiile fiscale. În urma analizelor noastre, noi încercăm să deducem niște concluzii, în ce direcție merge activitatea voastră, dacă instrumentele noastre utilizate vin ca suport și nu fac mai rău, vin cu careva blocaje pentru activitatea dumneavoastră. Și respectiv vă prezint așa foarte succint. Este informația prezentată de Serviciul Fiscal de Stat, să înțelegeți cum privim noi lucrurile și
Au fost colectate toată informația pe veniturile obținute din sectorul Horeca, adică companiile care și-au înregistrat ca gen de activitate Horeca, care presupune poate și alte venituri realizate în perioada 2019-2022, perioadă care am spune că segmentul Horeca a trecut printr-un lanț destul de critic, de provocări, ce ține de pandemie, criză energetică, conflictul în Ucraina și respectiv a avut un impact major asupra segmentului respectiv. Ca să înțelegeți că din 11 activități care intră în segmentul Horeca, practic, la 90% se referă ca pondere doar la 5 categorii. Restaurante, activități ale turoperatorilor, baruri și alte activități de servire a băuturilor, activități ale agenților turistice, hoteluri și alte facilități de cazare similară. Pur și simplu, ca să nu ne focusăm foarte mult pe cifre, și dacă vă uitați la curba respectivă și dacă analizăm pe perioadă, pe interval, înțelegem foarte bine că există o dinamică pozitivă și asta foarte mult mă bucură. Pentru că dacă în anul 2020 se vede o diminuare semnificativă a veniturilor încasate și asta se justifică prin ce a trecut în perioada aceea segmentul Horeca, da, în perioada pandemică, care a dus la diminuarea semnificativă a veniturilor, în perioada 2021-2022, practic se reanimează activitatea și ajunge la un indicator foarte pozitiv, cu o creștere de peste 50%. Dacă comparăm cu anul 2023, Serviciul Fiscal ne-a furnizat mai târziu, ca comparație, veniturile încasate în anul 2023 în raport cu anul 2022 avem o creștere la fel de peste 50%. Deci pe noi, ca autoritate, cei care administrează și colectează veniturile și încasează taxe și impozite, este un moment foarte pozitiv pentru care vă mulțumim. Deci, cum am spus, referitor la ponderea veniturilor pe genuri de activitate, veniturile care le raportează se oferă activităților turoperatorilor în raport cu 31%, ulterior ocupă locul cu 28% restaurantele, după care baruri și alte activități în acest domeniu, agențiile turistice. Dacă ne referim la încasări la bugetul public național, dacă urmărim tendința acestuia, care sunt contribuțiile efectuate la bugetul de stat, înțelegem că la fel este o dinamică pozitivă, puțin mai lentă. Un fapt așa important de remarcat este că dacă în prezentarea anterioară constatăm că veniturile s-au diminuat semnificativ, practic cu 50%, veniturile în anul 2020, în perioada pandemică, constatăm că plățile la bugetul public național nu s-au diminuat atât de semnificativ. Ce presupune acest fapt? Asta denotă că angajatorii, cu toate că au avut foarte multe costuri de suportat, și-au menținut angajații și-au achitat angajații menținând acel salariu de bază, achitând la buget toate contribuțiile și toate obligațiile aferente acestuia. Și, oricum, în continuare, 2021-2022, noi constatăm o creștere mai lentă pe partea de plăți salariale.
Ca pondere la bugetul public național, înțelegem foarte bine că a existat de asemenea o creștere comparativ 2022 în raport cu anul 2019, dar ponderea cea mai mare o face totuși contribuțiile și plățile efectuate, taxele, impozite referitoare la remunerarea muncii. Deci, pe fondul la toate taxele achitate, practic, cea mai mare povară fiscală o constituie aceste taxe. Și sunt resimțite de voi și înțelegem că sunteți nemulțumiți cu partea respectivă. Ce ține de taxa pe valoare adăugată, aici a venit statul cu un suport în perioada de criză, în care s-a trecut și s-a redus cota de la 8 la 6, după care s-a revenit. Trebuie să înțelegeți foarte bine că acesta tot este un instrument de suport din partea statului, pentru că această cotă redusă, de fapt, se oferă acelor categorii de bunuri și produse și activități care este de prima necesitate pentru cetățeni. Mulți dintre cetățeni care sunt afara segmentului Horeca consideră că Horeca nu este cel mai de importanță majoră și important pentru cetățeni. Oricum, statul înțelege că odată cu dezvoltarea segmentului respectiv vom aduce și mult mai multe beneficii, atât directe cât și indirecte. Dacă vorbim de strategiile de susținere a sectorului Horeca din partea statului, după cum am menționat, s-a venit cu suport în perioada de criză, prin cotele reduse care s-au oferit. Deci, în perioada stării de urgență a fost aplicată cota redusă. Am menționat acest fapt că, cu toate că nu este un sector de importanță majoră, continuăm să menținem această rată, cel puțin în draftul politicii fiscale pentru anul 2025, menținem această rată. Dacă vorbim despre programul de conformare fiscală, sunt sigur că printre dumneavoastră cunoașteți că de către Serviciul Fiscal de Stat a fost inițiat un program de conformare voluntară, benevolă. Au fost careva mai multe întâlniri pe acest subiect și anume în perioada mai până în luna decembrie 2023 s-a lucrat foarte mult, s-a efectuat vizite fiscale din partea Serviciului Fiscal de Stat, au fost multe discuții, prin mai multe etape. Ceea ce mi-a fost declarat de către autoritatea fiscală a fost că există o mare deschidere din partea companiilor de pe segmentul dat, destul de transparență. Noi înțelegem foarte bine care sunt acele riscuri cu care se confruntă și am spune că segmentul dat este unul de risc major din punct de vedere fiscal, dar nu putem să venim cu instrumente abuzive. Trebuie să trecem să folosim niște instrumente graduale de conformare voluntară. Partea bună că în urma acestor vizite fiscale se constată o creștere majoră a venitului înregistrat, declarat de către contribuabili, o creștere, am spune, mai minoră ce ține de salariile raportate prin declarații. Deci, după ultima perioadă, pentru perioada decembrie 2023, a fost raportat un salariu mediu sub cel minim de 5.000 de lei, dar totodată
denotă o creștere cu 27% față de anul 2022. Deci înregistrăm niște pași lenți, dar avem toată încrederea că lucrurile o să revină la normal. La acest capitol aș menționa că nu suntem indiferenți, înțelegem foarte bine că sunt activități sezoniere, înțelegem foarte bine că contingentul, spunem, de salariați este mai diferit, majoritatea sunt tineri, studenți, au nevoie de un program mult mai flexibil, după cum a fost menționat și de către domnul secretar de stat. Practic, în perioada de 2 luni de când sunt în echipa Ministerului Finanțelor, aș spune că este a doilea subiect după politica fiscal-vamală, care este pus în discuție, cum să găsim acea soluție ca să fie diminuată acea povară fiscală pe segmentul Horeca și nu doar pe segmentul Horeca. Înțelegeți că subiectul dat vizează mult mai multe segmente, cum există agricultura, cum există construcția. Încercăm să găsim un numitor comun. Din partea Ministerului se efectuează ne mișcăm foarte lent în direcția asta și o recunosc, pentru că lucrurile trebuie abordate mai complex. Trebuie să încercăm să estimăm toate riscurile care pot fi generate. Odată ce noi creăm un mecanism sau aprobăm un regim preferențial segmentului Horeca, probabilitatea este să ne trezim cu solicitări și de pe alte segmente. Totodată, aș spune că povara sau cea mai mare de care nu sunt mulțumiți contribuabili, angajatorii, este contribuția socială. Asta vizează Casa de Asigurări Sociale și nu știu de ce în perioada în care s-au purtat foarte multe discuții, la masa de discuții nu a fost reprezentanții Casei de Asigurări Sociale, Casa de Asigurări Medicale. Și în cazul în care veniți cu inițiativa de a organiza astfel de întruniri, vă rog frumos neapărat invitați și reprezentanții acestuia pentru a mișca lucrurile mult mai rapid. Am vorbit anterior din riscuri. Încercăm să minimalizăm aceste riscuri în cazul în care venim cu careva modificări. Riscul de a nu distorsiona metoda clasică de angajare, deci spunem contractul individual de muncă care presupune absolut toate taxele achitate integral, impozit pe venit, contribuția socială, prima medicală și să revenim la un regim fiscal mult mai simplist, mult mai puțin costisitor. Dacă revenim la subiect, deci aș fi dorit să menționez și despre etichetele de masă, că tot a venit din partea statului de a susține nu doar angajatorii de a veni cu stimulente fiscale pentru angajații săi, de a-i menține, dar și pentru a asigura și a promova serviciile prestate de către Horeca. Cred că asta s-a resimțit și la fel urmează să menținem acest instrument. Este important de menționat ce ține de controale fiscale, exact cum s-a expus domnul secretar, nu venim cu controale abuzive. Încercăm cumva să aducem în albea legală activitatea companiilor dumneavoastră, cunoașteți foarte bine care sunt riscurile, persistă riscul, fenomenul achitării salariului în plic, noi asta înțelegem, dar etapă cu etapă încercăm asta să minimalizăm. Deci dacă să vorbim despre controale planificate în perioada anului 2023 au fost planificate
din 600 de companii, au fost selectate doar 10 companii din segmentul Horeca, luând în considerare riscurile în care se află. Deci este doar simbolic, asta doar au fost selectate probabil cu cele mai mari riscuri. Pentru anul 2024 s-au încadrat doar 15 companii și considerăm că Serviciul Fiscal împreună cu Ministerul Finanțelor înțelege și cu mare grijă se atârnă de sectorul respectiv. Așa, cu o notă mai pozitivă, vreau să vă spun că Ministerul Finanțelor, împreună cu echipa Serviciul Fiscal de Stat, este totdeauna deschisă să vă asculte, participați la orice ședință, înscrieți-vă la audieri. Noi suntem deschiși pentru orice blocaj. În cazul în care simțiți o constrângere legală sau alte acțiuni din partea unor autorități, noi suntem deschiși să vă auzim. Și mult succes în activitatea dumneavoastră. Vă mulțumesc! Doamna Ixari, vă mulțumim, în special pentru aceste cifre care bucură ochiul, sunt încurajatoare. Adevărul este, așa cum spuneam în debut, că acest segment Horeca este la interacțiunea și intersecția mai multor segmente ale economiei care intră în competența mai multor autorități publice centrale. Cu siguranță din acele 6 pilonuri clasice ale industriei turismului, care reprezintă 10% din PIB-ul global și unul din 10 angajați la nivel global este angajat de industria turismului, cu siguranță segmentul Horeca este de fapt în centrul performanței acestui sector economic. Vedem din perspectiva ultimilor ani, în special post-pandemici, o reluare a fluxului de turiști sau de vizitatori străini. Atunci când priveam cifrele turoperatorilor, cu siguranță este mereu important să vedem, dar unde este valoarea adăugată, ce rămâne în Republica Moldova din aceste resurse. Și nu doar sub aspectul încasării la buget, dar sub aspectul profitului și deci încasărilor agenților economici. Dacă este să ne uităm pe eșichierul turoperatorilor și agențiilor de turism, cu regret, 2/3 sunt bani care pleacă din Republica Moldova pentru că reprezintă încasări pentru pachete turistice, pentru pachete de turism emițător, adică plecarea moldovenilor în vacanță peste hotare. Iată, aici vine rolul autorității centrale responsabile pentru turism, care actualmente este Ministerul Culturii în parteneriat cu ceilalți actori, să valorizăm și să creștem aceste încasări. Desigur, pentru toți actorii filierii turistice, și aici am vorbit foarte mult de restaurante, cafenele, baruri, catering, unități de cazare, și pentru ceilalți operatori, desigur, din acest segment. De aceea urmează să-l invit pe Andrei Chistol, secretarul de stat pentru Ministerul Culturii, nu înainte ca doamna Ixari să facă unele precizări pe care cred că le intenționează și după care vom continua sub aspectul performanței industriei turismului și politicilor în acest sens. Doamna Ixari, vă rog. Da, am uitat să vă menționez că cunoașteți foarte bine, s-a discutat foarte mult, s-a făcut multe instruiri, n-a fost primit atât de pozitiv de mediul de afaceri, ce ține de sistemul informațional automatizat, monitorizarea electronică a vânzărilor. Era necesar de suportat cheltuieli adiționale, de achiziționat echipamente speciale, dar asta oferă o posibilitate ca să obțineți restituirea TVA. Deci țineți cont că asta vă oferă, iarăși statul vine cu, înțelegem că veți avea niște cheltuieli, dar totodată pentru a stimula, statul este dispus să vă restitui TVA. Ca o excepție la regulamentul care prevede restituire doar în cazuri de export, sunt sigur că cunoașteți subiectul ăsta, eu doar l-am accentuat. Eu cred că este foarte important și mersi că ați intervenit. Domnule Chistol, vă rog frumos, care din politicile de viitor credeți că
ar prinde pentru segmentul Horeca și nu doar, în cadrul segmentului de turism, care sunt prioritățile Ministerului Culturii în acest sens și care ar fi prospecțiile pentru a prelua anumite bune practici din Uniunea Europeană și alte state de succes în acest segment. Diana, mersi mult. Dragi colegi, eu în primul rând vreau să ne felicităm pentru acest prim eveniment, această primă conferință, această primă dezbatere, interacțiune. Sincer, chiar regret că nu am avut poate mai înainte această comunicare, pentru că este bine să ascultăm sau să ne comunicăm reciproc. Pe de o parte, voi cei care lucrați în domeniu, și aici Viorel a avut foarte bine dreptate atunci când noi cei din ministere uneori facem politici fără ca să interacționăm cu sectorul privat sau fără ca să vedem real care este problemele sau care sunt problemele, provocările cu care se confruntă sectorul. La fel și în turism, da, cifrele arată destul de bine, destul de încurajator. Ceea ce am văzut și chiar mulțumesc că a fost colega de la Ministerul Finanțelor care a făcut această primă prezentare, ca să vedem și noi impactul pe care voi îl aduceți, nu doar bugetul public național, dar și personalului angajat care este în cadrul acestor restaurante, pensiuni, hotele angajat, dar și prin faptul cum noi valorizăm produsul local. Și aici o să mă refer în cei ce vreau să intervin la două momente, unul cel de promovare și cel de dezvoltare. Într-adevăr, noi, turismul vitivinicol, gastronomic, se reprezintă locomotiva de promovare și de dezvoltare a turismului în Republica Moldova, lucru care îl vedem prin numeroși turiști care vin la pensiunile turistice, vin la vinării, vin în mediul rural să cunoască mai bine Republica Moldova. Și lucrul acesta continuăm să-l dezvoltăm și dacă ați văzut și guvernul vine cu mai multe programe, Viorel nu a menționat aici de programele care sunt implementate de ODA, care vin să susțină dezvoltarea micilor afaceri în domeniu, inclusiv am lansat anul trecut și program de subvenționare a afacerilor în domeniul turismului și este un lucru important că țintim inclusiv pensiunile rurale, țintim acele restaurante care sunt amplasate în mediul rural, pentru că trebuie să avem o balanță între a susține mediul urban și mediul rural. Noi vrem să dezvoltăm, să desconcentrăm puțin fluxul turiștilor dinspre Chișinău, spre mediul rural, dar trebuie să mergem și cu niște politici care să susțină acest lucru, să susțină dezvoltarea de destinații turistice, dezvoltarea de produs turistic. Și aici unul din obiectivele pe care ne-l propunem și prin programul de dezvoltare a turismului este dezvoltarea produsului turistic național. Iar dezvoltarea produsului turistic înglobat în mod general include sigur și domeniul de hospitalitate, domeniul de Horeca, gastronomie și așa mai departe. Și sigur că ne bucură în faptul că în ultimii ani au început să fie create mai multe, să apară mai multe pensiuni turistice care oferă acele experiențe gastronomice, acele experiențe rurale, dar aici sigur că avem foarte multe provocări și cei ce aveți voi aici sau unele companii care au aici la Chișinău, cei din mediul rural au și ei la nivel de resurse umane, la nivel de lanț agricol, de produs local, cum implicăm agricultorii în furnizarea produselor către aceste pensiuni, ce certificări trebuie să aibă și trebuie să discutăm și aceste momente. Deci există foarte multe provocări care sectorul turismului le întâmpină și este bine ca noi să avem această interacțiune cu dumneavoastră și pe segmentul de HOREC și pe segmentul de RECA, pentru că chiar dacă cumva țintim mai mult ca politici domeniul de hotelier, sigur că ne interesează foarte mult și domeniul de RECA, restaurantele, pentru că foarte mulți turiști, și aici poate era bine să arătăm și cifra încasărilor din acele persoane, turiști sau cetățeni străini care 787 de milioane de dolari a fost încasările din partea nerezidenților în Republica Moldova în anul trecut, conform datelor BNM.
Da. Și V-am aici- spus în debut, un sfert merge pentru mâncare, băutură și cazare. Dar este important să vedem că este o creștere și este un rol important pe care voi îl aveți pentru dezvoltarea industriei turismului, pentru dezvoltarea economiei în general. De aceea, atenția noastră ar trebui să fie mult mai proactivă, mult mai dinamică, mult mai spre a înțelege problemele și spre a le rezolva. La fel cum este important să discutăm și despre produsele locale, pentru că avem o multitudine de produse locale care sunt oferite turiștilor, sunt prezentate turiștilor și aici avem nevoie ca să le cercetăm în continuare, dar cel mai important este cum voi le preluați în meniurile voastre și cum le prezentați mai departe turiștilor străini, pentru că ceea ce este important este să arătăm acea autenticitate, ceea ce vorbea și Viorel mai devreme, acea autenticitate și acele produse locale care le avem aici în Republica Moldova, pentru că turiștii vin pentru experiențe locale. Turiștii nu vin pentru alte experiențe pe care pot să le vadă și în alte țări. Și aici trebuie să țintim bine acele produse care să le avem în Republica Moldova și cum voi le puteți prelua și dezvolta, promova mai departe. Și aici apare și elementul de promovare de care discutam mai devreme. De multe ori, practic, cam în fiecare an, în ultimii 2 ani, mergem la expoziții internaționale, mergem și reprezentăm țara, participăm la diferite evenimente și poate câteodată ne lipsește și elementul de gastronomie ca să-l promovăm mult mai insistent, dar să-l promovăm ca un pachet turistic care să fie mult mai atractiv și mult mai bine prezentat turiștilor străini și noi suntem gata să dezvoltăm acest pachet gastronomic pe care să-l oferim turiștilor străini într-o manieră mult mai dinamică, mult mai creativă, mult mai inovativă. Fie sunt prin anumite pachete turistice sau prin anumite activități pe care putem să le facem. De aceea, eu mă bucur în primul rând că suntem aici la acest panel. S-a vorbit aici și despre creșterea, dezvoltarea calității serviciilor în domeniul hospitalității și aici este un rol, este un lucru pe care trebuie să-l facem pentru că vorbim de recunoaștere internațională, vorbim de anumite elemente de safe și atunci sigur că îmbunătățind condițiile de prestare a serviciilor putem să atragem mult mai mulți turiști străini. Am dezvoltat anul trecut împreună cu USAID avem o colaborare mult mai intensă pe domeniul respectiv și cred eu că domeniul turismului gastronomic trebuie să aibă o atenție mult mai mare și noi suntem gata să lucrăm împreună cu dumneavoastră pe pachete de dezvoltare și de promovare a tot ceea ce reprezintă industria respectivă. La fel cum este important cum spuneam, să implementăm și principiile de sustenabilitate, noi ne-am raliat și am semnat un angajament internațional prin care ne obligăm să asigurăm anumite elemente de siguranță, anumite elemente de sustenabilitate în domeniul respectiv și inclusiv industria Horeca este vizată de aceste angajamente și vrem să venim către dumneavoastră și vom veni către dumneavoastră ca să vedem aceste probleme care sunt și cum putem să le depășim pe viitor. La fel cum vorbea Viorel de birocratizare și de anumite elemente de reglementare, lucrăm acum împreună cu partenerii de la USAID și asupra unui screening asupra tuturor activităților care cumva se interacționează atât la nivel practic și la nivel de proceduri, de legislație și suntem și pe acest segment pregătiți ca să venim cu modificări împreună cu Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării ca să facem sectorul să fie mult mai proactiv, mult mai implicat și activitățile într-adevăr să fie mai orientate spre dezvoltare și mai puțin spre controale sau alte activități pe care le avem. Deci eu vă mulțumesc foarte mult, cer scuze pentru vocea pe care o am un pic răcit, dar încă o dată mă bucur
suntem gata să ne întâlnim, să discutăm și eu cred foarte mult în diversitatea noastră culturală, cred foarte mult în diversitatea produselor locale pe care le avem în Republica Moldova și aceste elemente sunt de fapt esența ofertei turistice pe care o avem noi. Ori dacă o să putem împacheta bine aceste produse vitivinicole, gastronomie sau experiențe rurale sau de alt gen, vom putea să atragem mult mai mulți turiști și vom putea arăta mult mai bine la nivelul încasărilor, dar cel mai important este și să menținem cetățenii aici în Republica Moldova, să activeze mediul rural, să-și deschidă afaceri de familie sau de alt gen, dar să știe că au o predictibilitate și pot să activeze legal, corect aici în Republica Moldova. Mulțumesc! Domnule Chistol, vă mulțumesc și vă mulțumesc și din partea audienței. Ați pus accentele acolo unde este necesar, pe valoarea adăugată. Am intervenit doar cu acea cifră, dar ca să o contrapunem oarecum, datele de la punctele de trecere a frontierei arată că avem 2,8 milioane de străini care au intrat în țară și au stat mai mult de o zi și mai puțin de 30 de zile. Acum înțelegem că ei sunt și clienții dumneavoastră și ei caută să descopere ceva nou și nu neapărat exact aceeași rețetă și aceleași bucate precum le au în țările lor de origine. Aici vine rolul punerii în valoare a autenticului local prin rețete, prin anumite accente, prin o interacțiune între ospătari sau personalul dumneavoastră și clienții dumneavoastră. Trebuie să fim creativi, nu neapărat tot ce punem este doar ce punem în farfurie, este și mediul în care acesta se consumă. Dar dacă ar fi să mergem spre ultimul nostru vorbitor, care este foarte important și vine acolo în centrul sau epicentrul unor conjuncturi în care se transpun în viață mai multe aspecte regulatorii și de control, cum contrapunem, iată, această tendință și politică europeană care spune from farm to fork, de la fermă la furculiță, și care pune în valoare produsul local și cum ne asigurăm că acesta poate fi procurat, achiziționat de RECA, de restaurante într-un mediu legal, dar și nu prea super birocratizat, așa încât toată lumea să lase mâinile în jos. Și aici vă spun doar din experiența zilei de ieri, în care împreună cu top 15 restaurante din Chișinău, dar și vreo 7 pensiuni și agropensiuni rurale și crame, am lucrat ieri împreună cu Oxana Crețu, bucătar șef de talie Michelin din Franța, ieri, și bucătarii spuneau că sunt gata să pună în farfurie mai multe produse locale, însă este o problemă cu reglementările ce țin de siguranța alimentelor și cum ajutăm acești doi parteneri din mediul privat, producătorul local și cel care achiziționează aceste produse în speță RECA, să le valorifice și în care ar fi aceste bune practici, doar ca un indiciu, punctele de gastronomie locală, o nouă lege, un nou program implementat în România, care pentru aceste puncte de gastronomie locală oferă niște politici fiscale, niște reglementări de siguranță alimentului mult mai adaptate pentru acest producător artizanal. Și doar 1% impozit pe profit pentru aceste puncte de gastronomie locală. Care sunt viziunile ANSA în acest sens? Cum vedeți dumneavoastră aceste puncte nevralgice, estimate domnule Tarlev, director general adjunct al ANSA, și cum ne putem ajuta și într-ajuta ca să putem să lăsăm economia locală să se dezvolte liber? Stimați colegi, prieteni, reprezentanți ai business-ului, nu în ultimul rând operatori din domeniul alimentar, doresc să vă informez că în ultimul timp activitatea Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor este direcționată nu doar pe platforma de desfășurarea controalelor planificate și inopinate, dar și lucrăm destul de activ pentru implementarea unei politici mai simple și mai clare pentru business, pentru operatorii din domeniul alimentar. Și aici deja avem unele rezultate bune pentru operatorii dați. Mă refer și la simplificarea procedurii de certificare a produselor de alimentare, unde dacă ceva timp în urmă pentru a plasa un produs alimentar pe piața internă, operatorul din domeniul alimentar trebuia să solicite un certificat, un act permisiv din partea organului de control, din partea ANSA,
Deja de ceva timp este destul ca produsul alimentar să fie însoțit de cel de certificat de calitate, fiind un certificat care este eliberat doar de către operatorul din domeniul alimentar și acest certificat este baza ori garantul calității și inofensivității produsului alimentar, care, vă rog, atenție, responsabil de calitatea produsului pasat pe piață îl are direct operatorul din domeniul alimentar. Și aici doresc să vin cu un îndemn să avem o mai bună colaborare între ANSA ca organ de control cu operatorii din domeniul alimentar, deoarece controalele noastre nu sunt axate doar pe careva sancțiuni sau amenzi. În ultima perioadă practicăm și controale cu gen consultativ, în care venim la operatorul din domeniul alimentar doar cu careva recomandări, consultații pentru a îmbunătăți procesul de activitate și să uităm de această speritoare că fiecare control ANSA se finalizează cu careva sancțiune sau amendă. Nu este deloc așa. Exemplul este rezultatele controalelor pentru anul 2023, unde parcursul anului 2023 de către ANSA au fost desfășurate peste 23.000 de controale, în care sunt incluse toate controalele, și cele planificate și cele inopinate, și numărul sancțiunilor este în descreștere în comparație cu ultimilor ani și este în creștere numărul de prescripții și numărul de recomandări. Totodată nu pot să nu remarc atitudinea și colaborarea care o avem cu operatorii din domeniul alimentar, fiind deja mai credibili, mai deschiși și a spune chiar și puțin mai activi. Sunt înaintate mai multe scrisori în cadrul agenției, mai multe adresări în care se solicită careva consultări, careva adresări în care noi ne stărim pe fiecare parte să le răspundem destul de operativ. Avem rezultate foarte frumoase la nivel și de exportul produselor alimentare la nivel internațional. Nu pot să nu accentuez exemplu un produs cum este zeama moldovenească din pui, care este recunoscută la nivel internațional, fiind în topul celor mai bune supe de pui la nivel mondial. Aici, iarăși, poate cu acest rezultat și-am obținut dreptul la export de carne de pasăre, nu doar procesată, dar în sfârșit avem și acces la export de carne de pasăre proaspătă, adică congelată sau refrigerată. Acesta este iarăși un rezultat în care în sfârșit noi am demonstrat întregii lumi că produsele moldovnești autohtone sunt de o calitate superioară, că Republica Moldova are cu ce să mândri, Republica Moldova are produse de calitate, Republica Moldova ca stat are operatori în domeniul alimentar responsabili, care își face demn și mândru activitatea și noi avem cu ce să venim pe piața externă. În afară de carne de pasăre, deja de mai mulți ani Republica Moldova exportă și înghețată în asortiment, nu doar în spațiul european, dar și în afara țărilor UE. Stăm destul de bine și la merea de albini, care atât pe continentul european cât ajunge și în țările arabe. Ouă de găină, deja avem dreptul și de a exporta ouă de găină categoria A, care merge pentru consum uman atât în UE, dar de mai mulți ani noi exportăm peste 9-10 milioane anual, exportăm ouă de găină, care ajung până și coasta de vest a Africii. Deci, încă o dată, Republica Moldova, nu mă obosesc să mă repet, este o țară mică, dar cu un potențial enorm. În fiecare an depunem efort pentru acest potențial să-l valorificăm în continuare. Iarăși doresc să îndemn să avem o colaborare mai eficientă, fiindcă doar în proces de colaborare putem demonstra că statul este pe unda cea dreaptă. Ultimele 2 ani am demonstrat că rezultatele care le obținem sunt rezultate în favoarea agentului economic și inclusiv în favoarea consumatorului, deoarece consumatori vrem noi sau nu, dar suntem toți noi. Indiferent suntem organe de stat, indiferent suntem agent economic, ori suntem... Este unica lege. Toți suntem egali în fața legii și toți suntem rândul său consumatori. Și interesul nostru să avem produse de calitate, produse sigure. O altă remarcă care doresc să o fac este că, iarăși, calitatea produsului se bazează doar pe agentul economic și
acest certificat care s-a pus doar la îndemâna agentului economic, adică operatorul în domeniul alimentar, el este responsabil care trebuie să garanteze calitatea produselor alimentare. O altă responsabilitate enormă, aș spune eu, care o are agentul economic, este notificarea în caz dacă se demonstrează că un produs alimentar deja plasat pe piață nu corespunde cerințelor. Numărul 1 care este responsabil să notifice atât consumatorii cât Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor este anume operatorul din domeniul alimentar, fiindcă scopul final este să asigurăm consumatorul cu un produs sigur și calitativ. Pe acest aspect doresc să vă informez că urmează și mai multe surprize plăcute pentru operatorii în domeniul alimentar. Lucrăm destul de eficient atât cu Ministerul Agriculturii cât și cu Guvern între a aduce noi implementări la nivel de cadru legal, atât legi cât și hotărâri de guvern. Pune accent special pe unele flexibilități pentru operatorii din domeniul alimentar pentru a aduce un plus valoare dezvoltării business-ului, fiindcă nu este secret, un stat puternic este atunci când avem o economie puternică nu poate supraviețui fără careva agenți economici care este mereu în dezvoltare, mereu creștere și se pune accent pe creșterea cifrei de afaceri. La acest capitol, ANSA, iarăși vreau să reiterez că este mereu aproape de către operatori în domeniul alimentar. Vă rog frumos să îndrăzniți, ne deranjați mai des, ușile noastre sunt mereu deschise, fără careva programări. Când apare o necesitate, atunci și vă adresați, fiindcă avem un scop comun, avem scopul nostru comun de a promova produsul nostru autohton și de a ne mândri de ceea ce facem. Mersi mult! Vă mulțumesc mult, domnule Tarlev. Apreciem și pe final, pentru că aceasta ar fi încheierea acestui prim panel, pe care eu l-am perceput unul, în primul rând, foarte amical. Deci ceea ce putem constata împreună cu dumneavoastră, cu mediul privat, este că avem o conjunctură în care toți vorbitorii, reprezentanții ai autorităților publice s-au arătat extrem de deschiși și toată lumea a vorbit despre cum putem face acest ecosistem mai favorabil, mai deschis pentru a se adapta necesităților business-ului. Ceea ce înseamnă, Ruslan, Olga, că aveți foarte mult de lucru, pentru că a începe un dialog public-privat cu autoritățile constructiv înseamnă a avea o agendă țintită pe niște deci obiective foarte clar perceptibile, susținute de argumente, așa cum spunea doamna Ixar, măsurate toate riscurile, dar și să ne orientăm spre acea valoare adăugată ce va rămâne în Republica Moldova și care va crea un segment pe care noi, ca parteneri strategici și care lucrăm cu mai multe sectoare, inclusiv pe filiera vitivinicolă, agricolă, industriile creative, turism, să poziționăm Republica Moldova ca o destinație gastronomică a Europei și acest scop, noi, împreună cu dumneavoastră, vrem să ne-l punem pentru 2027. Am demarat deja prospecțiile pentru a începe un dosar în acest sens, dar fără a avea o susținere plenară a mediului privat și a mediului public, probabil că nu vom reuși. Aceasta înseamnă că avem mult de lucru, dar pentru a mai prinde la forțe, organizatorii ne invită să continuăm cu o pauză de cafea până la 11:30, când Olga vă va invita să reveniți în scaune pentru următorul panel. Vă mulțumesc mult!